Bine v-am regăsit! Se vorbește mult despre neîncrederea investitorilor, dar ce înseamnă mai exact asta și care sunt cauzele reținerilor pe care le au față de România? Dincolo de cifre și statistici, există o atmosferă în țara noastră față de inițiativa privată care îi pune în gardă și pe bună dreptate. Astăzi vorbim despre ce îi sperie pe investitori. Neîncrederea antreprenorilor și investitorilor și a piețelor financiare, fie că sunt românești sau internaționale, este cauzată de un istoric nefavorabil mediului de business. Nu neapărat pentru că s-au luat măsurile necesare și celelalte nu, ci în special din cauza instabilității cadrului de funcționare. De pe o zi pe alta nu știm ce legi sau impozite sau reguli vom avea de respectat. Ceea ce face foarte dificilă crearea unui buget, a unui plan sau unei strategii pe termen mediu și lung. Instabilității îi se adaugă un curent anti-economie de piață care a fost speculat electoral prin transferul eșecurilor sectorului public asupra celui privat. Astfel, companiile private sunt blamate pentru toate neajunsurile societății. Deși ele sunt cele care își asumă riscurile, ele creează locuri de muncă, instruiesc oamenii pentru performanță și alimentează bugetele de stat prin impozite și taxe. Două precizări de făcut aici. Prima, nu firmele sunt cele care decid ce școli, spitale sau autostrăzi avem. Firmele au datoria să fie performante ca să asigure cât mai multe locuri de muncă și cât mai bine plătite și să-și plătească taxele și impozitele. Cum anume valorifică statul aceste resurse pentru a crește calitatea vieții oamenilor prin servicii publice asigurate, ține exclusiv de calitatea actului de guvernare și administrare. Și al doilea punct, majoritatea firmelor este onestă și își dorește cel puțin la fel de mult ca cetățenii o țară în care cei care încalcă legea să fie identificați și pedepsiți în consecință. Tocmai faptul că nu se întâmplă acest lucru înseamnă taxe și impozite mai mari și cerințe de a dovedi nevinovăția din ce în ce mai intruzive, ajungând la vulnerabilizarea datelor comerciale sensibile care pot expune unei concurențe neloiale. Sunt și firme care eludează legi și fac evaziune fiscală, cu siguranță. Însă acestea nu par să fie deranjate prea tare de autoritățile sau legile statului, singurele abilitate să-i sancționeze. Și pentru că nu sunt identificate și pedepsite în consecință, costul furtului este suportat de cele corecte. Prin urmare, majoritatea firmelor își dorește ca legea să fie corectă, stabilă și aplicată tuturor și fără excepție. O altă componentă exploatată electoral a fost și naționalitatea capitalului investit în România. O reșapare a nouăzecistului, nu ne vindem țara străinilor, numai că în topul plătitorilor de taxe și impozite sunt și companii înființate în România cu capital străin. În timp ce topul datornicilor la bugetul țării este populat masiv de companii deținute de stat, blamarea străinilor în realitate ascunde furtul executat de români de la români. Asta nu înseamnă că doar firmele românești încalcă legea sau că cele străine fac totul perfect, ci că lozincile rostite pe ton patriotic ascund realități pestrițe. Scopul nostru este simplu. Cei care respectă legea câștigă, cei care o încalcă să piardă și legea să fie corectă, clară, sustenabilă și stabilă. Doar așa ne putem asigura că România și românii câștigă prosperitate cât mai larg generalizată. Recâștigarea încrederii investitorilor ține de creșterea calității guvernării și administrării țării. Dar ține și de mentalitatea noastră, a oamenilor față de cei care vor să-și asume riscuri pentru a crea companii profitabile. Ne oprim aici pentru astăzi. Vom reveni de ediția viitoare cu noi teme veridice. Până atunci, ținem legătura pe paginile Adrian Vasco de pe Facebook, de pe YouTube și din aplicațiile mobile din Google Play și Apple Store. Vă doresc multă sănătate!